Te-ai săturat să dai cu mătură în același sens? Îți prezentăm noul sens. Acesta funcționează înainte, înapoi, stânga, chiar și dreapta. Iată singurul nostru client mulțumit. Cu vechiul sens, măturatul era plictisitor. Dar de când cu noul sens, măturatul a devenit o distracție. Cumpără acum Sens! Și anul ăsta nu mai vine. Nu mai vine. Păi dă-i cu mătru să rezolvi. Bună seara, sunt cu Matru. Ți-am găsit deja 54 de cumpărători. Ce ieși afară? Ieși afară. Ieși. N-ai ce căuta pe la noi. Pasarele Ertigar, Maria. Si, Giancarlo. Pasarele Ertigar. Din ce în ce mai multă lume ignoră roșia mutantă, dar puțin din aceștia știu că ea reprezintă totuși doar 0,03% din fauna vegetariană. Sună acum la numărul afișat pe ecran și poți salva și tu o roșie mutantă. Perché, Maria? Perché? Este completamente loco, Carlito. Este cabra lui loco. Chupacabra! Dai! Chupacabra. Băi, suntem în direct. Întrerupem acest program pentru o știre de ultimă oră. Basilica Bleagă a rămas blocată în casă. Costeluș este la fața locului pentru mai multe detalii. Mulțumesc, Bogdănița, sunt chiar acum în drept spre casa acesteia. Doamna Blaga, cum vă simțiți? Mă simt blocată. Mulțumesc, Bogdănița, înapoi la tine.